Bună, dragii mei! Am ieșit la o plimbare, am ieșit să iau aer, am ieșit să văd soarele și să mă vadă și el pe mine. Și dacă soarele e acolo, înseamnă că totul va fi bine. Este pentru noi o reamintire că, până la urmă, totul are o rezolvare și că atâta timp cât se face ziua, înseamnă că orice problemă, orice provocare, orice greutate din viața noastră, orice întuneric ajunge la final. Și până la urmă tot găsim soluția, tot găsim o rezolvare. Asta e mindset-ul pe care ar trebui să-l avem cu toții. Ar trebui să ne aducem aminte că oricât de greu ar fi, tot vom ieși de acolo. Întotdeauna ieșim. Uitați-vă la câte și mai câte s-au întâmplat în viața voastră până acum, prin câte provocări am trecut și uite că facem cum nu facem și tot ieșim de acolo. De ce? Pentru că toate sunt aici pentru noi. Nimic nu apare în viața noastră împotriva noastră. Toate sunt aici să ne învețe ceva. Toate sunt aici ca noi să devenim și mai puternici, să căpătăm o cunoaștere și mai largă și să ieșim de acolo. Pentru asta vin provocările, pentru asta vin problemele și când îți setezi mintea în direcția asta, tu grăbești acest proces. Adică dacă ai convingerea că totul are o rezolvare, că până la urmă ajungi la un consens, că până la urmă trebuie să existe o soluție, păi aia se va întâmpla, pentru că ai această convingere. Ăsta este optimismul, ăsta este calitatea pe care oamenii optimiști o au, nu? Ei văd rezolvarea, văd soluția, ei știu în sinea lor că totul trebuie să se rezolve cumva și că n-are cum să fie dracu chiar atât de negru. Ăsta e optimismul, să vezi binele în orice, să vezi frumosul din orice, să găsești sacrul din profan, cu alte cuvinte. Și fiindcă în ultima vreme am observat că e bine să dau din casă, adică să spun oamenilor cum am rezolvat eu anumite probleme, cum am reușit să ajung la liman și cum s-au întâmplat la mine anumite lucruri, atunci eu o să continui să fac asta și acum am zis să abordez ca și subiect, în afară de partea asta cu optimismul, pe care sper să o înțelegeți și să o integrați și să o primiți acolo, că vă va ajuta. Eu sunt genul de om care nu știu să ripostez atunci când e momentul. Sunt genul de om care adună, care dă multe șanse, care are îndoială și este nesigur. Întotdeauna știu că cel din fața mea mi-arată ceva despre mine și atunci, pentru că am această capacitate de a inversa rolurile și de a vedea tot timpul că celălalt îmi arată ceva despre mine, eu întotdeauna las lucrurile să meargă un pic și mai departe, și mai departe, și mai departe. E, ajung la un moment dat să trebuiască să spun ce e de spus și dacă ajung eu la concluzia că cel mai bine este să-i spun acelui om tot ce simt, tot ce cred că nu este ok, tot ce deranjează, tot ce doare, tot ce mi-a trigăruit, tot ce mi-a apăsat, da? Atunci e musai să și spui pe gură. Până la un moment dat, eu țin în mine, așa cum v-am spus. Stau și le rumeg. Nu vreau să se ajungă la un, să zicem, o discuție, pentru că nu toți oamenii știu să ducă discuțiile. De multe ori tu îi spui celuilalt și el nu poate să stea în fața ta să te asculte sau se duce în negare sau pur și simplu nu poate să ducă acea conversație pentru că este prea mult pentru el, nivelul de conștiință e altul. În fine, nu e interesant, nu e important de ce nu poate celălalt să ducă, important este că ne e frică să ajungem să avem acea discuție și să spunem ce ne doare. Când spunem ce ne doare, nu înseamnă că celălalt este de vină cu totul, da? Pentru că, așa cum am zis, celălalt este oglinda care ne arată lucruri despre noi pe care noi le-am ținut în
subconștient sau în inconștient, nici măcar n-am știut că sunt acolo, dar persoana asta a venit în viața noastră să ni le arate. Și mă refer aici la egoism, zgârcenie, frică de nu știu ce, te mir câte frici avem, și multe lucruri pe care noi le vedem în ceilalți, ne deranjează, dar nu sunt ale lor, sunt ale noastre. Și atunci ai mai multe variante. Poți să porți discuția, să lași un timp să treacă și după ce tu ai conștientizat că problema e la tine și nu la celălalt, sau amândoi ați conștientizat ce era la tine, ce era la el, sau, mă rog, ați avut discuția și s-a ajuns la decizia de a lua o pauză, atunci stați amândoi, vă gândiți, și după aia relația se poate muta pe un alt nivel. Se poate să deveniți cei care sunteți de fapt, să vorbiți dintr-o altă zonă și să nu mai repetați, să nu mai fiți cei care ați fost. Adică acum relația se mută pe un nivel superior. Există și varianta în care celălalt nu conștientizează nimic din ceea ce tu i-ai spus și are tendința să arunce totul la tine, și atunci relația aia nu mai e relație, că ești doar tu cu tine. Și uneori e bine și așa. Uneori e bine și așa, celălalt rămâne așa cum este, tu ai conștientizat ce ai avut de conștientizat și mergi mai departe singur. Chiar dacă e vorba de o prietenie de 15 ani, chiar dacă e vorba despre o rudă, chiar dacă asta e. Uneori suntem mai bine fără anumite personaje în viața noastră. Noi am vrea să-i ținem așa ca niște, ca o cloșcă pe toți puii pe lângă noi, dar uneori, ca să evoluezi, ai nevoie să dai drumul unor pui. Dai drumul unui pui ca să vină alt pui. Adică, eu din propria experiență am văzut așa, în momentul în care eu am conștientizat ceva și un om din viața mea mi-a arătat o oglindă și eu mi-am dat seama că nu mai vreau să fiu așa cum mi-arată oglinda aia și că acum m-am transformat și din cea care eram, să zicem, eram foarte narcisistă sau foarte egoistă sau foarte zgârcită, da? Sau foarte vârfitoare sau, da? Și conștientizez că nu mai vreau să fiu așa, că nu-mi place că persoana asta face așa și o confrunt și îmi dau seama că era la mine și gata, eu m-am reparat. De cele mai multe ori, când tu ai această conștientizare, e normal ca personajul care ți-a arătat oglinda să își termine lucrarea cu tine și să plece din viața ta. Sunt și cazuri în care cei doi lucrează și se mută pe un alt nivel, așa cum am spus. Oricare ar fi varianta, este perfect pentru tine. Și trebuie să mulțumești celuilalt că ți-a arătat ceea ce tu trebuia să vezi, că ați făcut această lucrare împreună și fie că mai rămâne sau nu rămâne în viața ta, mulțumești și mergi mai departe cu lecția învățată. Cam asta este ceea ce am simțit să povestesc cu voi astăzi. Sper să aveți o zi minunată, sper să nu uitați să ieșiți în natură, să nu uitați să vă răsfățați, să vă iubiți, să vă alintați. Să vă aduceți aminte că sunteți copii și că aveți voie să greșiți și că aveți voie să aveți voie orice. Pentru că nu stă nimeni aici cu măsurătorul de greșeli ca să vi le contorizeze. Este cât se poate de în regulă să greșești și să-ți dai seama și să te să revizuiești, să repari, să să faci totul bine mai departe, decât să treci prin ele fără să le conștientizezi și fără să poți face nimic despre asta, că sunt și cazuri de genul ăsta. Și eu prefer să fac multe greșeli, să-mi dau seama că am greșit, să îmi cer iertare, să mă îmbunătățesc, să zic așa, să trec la un nou nivel de conștiință unde o să fac alte greșeli. Și prefer să continui să greșesc și să mă îmbunătățesc și să înfloresc tot așa greșind și greșind, decât să bat pasul pe loc și să nu se întâmple această creștere frumoasă în viața mea.
Vă îmbrățișez, vă pup, vă iubesc și să aveți o zi magică. Uitați-vă cum bate soarele așa, ce frumos, parcă altă viață, altă speranță. Când e soarele acolo, e și inimioara sus. V-am pupat!